Scuze, e timpul să plec. Da. Felicitări! Suntem foarte mândri de tine! Mulțumesc! Felicitări! Scuze, asta e a mea. Ura! Prieteni! Felicitări! Trebuie să mă duc la ore. Să luăm lucrurile esențiale. Sunt gata. O să rup tot azi. Hei, tu! Două opțiuni. Dă-te sau ți-o iei. Bine. Super mișcare, Stella! Acum, hai să ne instalăm. Am toate lucrurile importante aici. Unde e chestia aia? Ce naiba? Am rămas fără gumă? Oh, grozav! Pot să împrumut de la ea. Sigur nu o deranjează? Respirație proaspătă din nou. Ce? Serios? Știam eu. Am niște rezerve aici. Gumă, te rog. Haide! Bine. Poftim! Mulțumesc. Stai, are gust de lemn putred. E ok. Sunt toate ale mele. Scuipă-le. Hei, sunt ale mele! Bună! Bine. Doamne, de ce ești atât de zgârcită? Mersi, ia-ți propria gumă. Ei bine, fără gume în clasă, domnișoara. O să mă ocup eu de ele. Elevă rea. Dar eu sunt cea mai bună elevă! Gumele tale sunt arestate până la noi ordine. Cred că încă e un loc liber pentru cea mai bună elevă acum, nu? Ce? Ai fost învinsă? Lupta asta nu s-a terminat încă. Ok, elevi, să rezolvăm această ecuație simplă. Cine poate face asta? Eu pot, domnule. Oh, nu! Eu, întrebați-mă pe mine. Tu? Ups. Ce? Eu, domnule, eu. Ei bine, cred că tu. Eu? Nu tu! Tu, din spate! Ce? Ea? Eu? Bine. Dați-mi markerul. Dă tot ce ai mai bun! Oh, nu? Ce e asta? E ceva greu. Știu! E o urgență. Nu vă faceți griji, domnule? Ajută-mă, te rog, rapid! Oh, sigur, surioară. Surorile se ajută, nu? E ok. Da. Mersi, surioară. Este ok. Bravo. Nu-mi spune! Ok. E prea mult pentru inima mea. M-ai făcut să par proastă. Ești proastă. Am un smoothie pentru tine. Poftim. Nu, eu ți-am luat acest smoothie. Dă-i drumul. Fetelor, e ok? Este tricoul meu preferat. Dispăreți. Zack, așteaptă. E vina ta. E vina ta. Dă-te de aici. Atât de enervantă. Bună ziua, elevi! Astăzi dați test la chimie. Nu. E ușor. Ce avem aici? Să începem cu partea bună a zilei. O explozie de violet. Arată bine. Cred că e de ajuns. Și? Ura, funcționează. Care dintre ele e? Mov sau verde? Ok, verdele arată bine. În plus, ce ar putea merge prost? E nevoie doar de puțină încredere. Da. E nasol. Bună idee. Sunt atât de isteață. Poftim, surioară? Ce se întâmplă? Oh, nu! Mandy, primești un -4. Oh, Doamne! Un -4? Ce Wow, păcat, bravo! surioară! Mulțumesc, domnule! Uite cine e cea mai bună acum! Nu e corect! Hai să ne relaxăm! Mă duc să-mi iau niște apă.
Calea e liberă. E timpul pentru o farsă. Aha. Mandy s-a întors, dragilor. Uitați noua mea mișcare. Ce? Stai puțin! Dă din fund, dragă. E ceva inacceptabil! Premiul tău din noiembrie a fost anulat. Directorul o să afle asta. Da. Oh, vine. Atât de răcoritoare. Ce se întâmplă aici? Stella! Nu va scăpa de data asta? Ți-am făcut-o iar. Ești de acolo, vrăjitoare. Nu mă poți prinde. E atât de enervantă. Să-i scotocim dulapul. Ce? Zack? Jurnalul ei. Nu știam că are unul. E îndrăgostită de Zack? Știu ce am de făcut. Bine, Stella. O să duc farsele la un nou nivel. Vom vedea cine e cea mai bună. De am știut? Zack? Vreau să-ți spun? Oh, Doamne, aici se termină totul. Și eu te iubesc! Serios? Zack, sunt atât de fericită! Ce drăguț! Și-a găsit dragostea! Hei, surioară! Îmi pare rău, eu am pus alea pe pereți! Mersi! Te iubesc atât de mult! Dragoste de soră! Felicitări amândurora! Bravo! La revedere! Ura! Scuze! Ce-i asta? Ce ai acolo? Wow! Un look nou! Stella? Alo? E mai bine așa! Bună din nou! Scuze! Ăsta e rezervat! Ăsta e locul lui Tom! Poate data viitoare! Ok! Bună, Mandy! Bună! Oare e iubitul ei? Mindy! Vino să stai aici! O să fie surprinsă! Ce e asta? Simt ceva ud acolo! Nu se poate să mi se întâmple asta acum! Nu, ce jenant! Iată, Mindy! Bună treabă, Ruth! Misiune îndeplinită! Sunt o maestră a farselor! Uite ce roșie e fuzul ei! Asta e! Stai să vezi! Hai să derulăm! Mindy, vino să stai aici! Mulțumesc mult, Ruth! Nicio problemă! Uite așa, am cale liberă. Acum punem pauză. Să curățăm mizeria asta. Nu mai e mult până te lovește karma. Îți arăt eu. Lac pentru unghii în... Iac! Ok, uite așa. Se spune că roșul e pentru toată lumea. Să mai facem ceva. Scuze, profa. Hei, e rândul tău. Se spune că nu trebuie să subestimezi puterea ojei roșii. Ei bine, roșul e noul roz. Par surprinsă. Ei bine, să știi că viața e plină de surprize. Gata, acum e timpul răzbunării. Start. Ce tocilară. Da, o să fie epic! De ce e așa tăcută? Pantalonii mei, elev! Cine a făcut asta? Ce ai făcut? Aha! O dovadă! Și încă o dovadă? Ce e asta? Ce se petrece? Priviți aici! De ajuns! Voi două! Mergeți în camera pedepselor! Camera pedepselor? O fată așa frumoasă ca mine nu poate merge acolo! Tembele! Tom, e așa drăguț! Vom fi împreună într-o zi! Curând, iubirea mea! Să ne împrospătăm buzele! Uite-l! Bună, Tom! Da? Bună, Mandy! Ce mai faci? Sunt bine! Hei, Tom e al meu! Pauză! Da, știu! Stai să te ajut cu asta! Uite așa! Așa se aplică luciul de buze! Genele tale trebuie să fie și ele împrospătate! Super gene pentru o fată super rea! Stilul ăsta se potrivește cu personalitatea ta! Să punem puțină culoare aici și aici! Înapoi la viață! Start! Iubesc rozul! Îți place culoarea buzelor mele?
Ce? Poți să vezi și singură. ok. Uite. Oh, ce? Mascara? Cum? Oh, nu! Arată ca un Mandy, glob! Mandy, o poză! Ratat-o! Te rog, oprește-te! Oh. Tu de ce râzi? Oh. Am făcut-o? Lăsați-mă în pace! Priviți! Acum suntem kit. Timie, e timpul pentru experimente. Să vedem ce fac astea două. Soluțiile vin în diferite culori. Priviți aici ce nori frumoși fac. Am terminat de amestecat. Acum pasul următor, în vârf. Wow! Nu știam că laboratoarele de chimie au și sclipici. Bine, arată ca... are nevoie de un activator. Poate ăsta o să fie suficient. E suficient, cred că... Așa, e aproape gata. Încă mai are nevoie de niște fulgișori. Da, mai pun câțiva. Acum, hai să și masăm puțin. Wow, e uimitor, strălucitor și așa elastic. Wow! Andy, asta e un experiment foarte Serios? bun. 10 Oh, plus. mulțumesc, domnule, yay! Oh, Tom, cum se descurcă? Toxic? Și mai toxic. Combinația perfectă. Oh, nu! Trebuie să pun pauză Hai să la asta! amestecăm. Ce să fac? Știu! Nu o să ai nevoie de astea, Maya? Poftim, Tom, iubirea mea! Îmi pare rău, Maya, dar cred că o să fie amuzant! Să dăm start din nou! Soluțiile astea toxice o să fie foarte tare. Wow! Wow! Tom, bună treabă! O să primești un wow! Ce se întâmplă? Mi-e foame! Îmi pare rău, Maya. Uite! Tom? Mulțumesc, Bună domnule! Hai să sărbătorim acest succes! E goală? Aș vrea să am un fursec acum, Firar! Bietul Tom! Poate pot să-i fac niște fursecuri! E prima dată când coc! Se pare că coptul nu e ușor, dar fac orice pentru Tom al meu! Arată destul de drăguț, cred! Voi mergeți în cuptor! Hai să setăm timpul! 15 e suficient, nu? Așa e! Și așteptăm! Miroase bine! Oh, nu! Stomacul meu vrea mâncare? Trebuie să comand niște mâncare! Poate pizza! Da! Cine-o fi? A ajuns pizza deja? Da? Livrarea! Uite-ți pizza! Nu așa repede, domnișoară! Mai Ok. întâi banii! Bani? Nu am bani? Iac! Știu! Grăbește-te, domnișoară! Da, imediat! Pauză! Aha! Acum e timpul pentru pizza! Ce delicioasă! Pot să te mănânc pe toată! Parcă sunt în rai! Timpul cu livrarea! Încă mai trebuie să-l plătesc? Nu! Trebuie să pun pizza înapoi! Ei bine, desigur! Butonul de derulare înapoi e îngerul meu astăzi! Drăguț! Închid cutia și dau start din nou! Deci, e totul bine? Scuze, sunt alergică la pepperoni. Nu contează! Arde ceva! Fursecurile mele! Nu! Ce-ar trebui să fac acum? Telecomanda! Haide! Limba are mai multe întrebuințări decât credeți voi. Mergem înapoi în timp. Fursecurile perfecte! Am nevoie de glazură deasupra. Wow! Minunate! O să-i placă mult! Unde e Tom? Hei, fetelor! E așa cool! Dă-i fursecurile! Scuze, doamnă De ce directoare! sunt fursecurile astea în școala mea? Nu-mi place asta! Știai că nu ai voie Hai să să aduci terminăm mâncare cu la asta. școală? Rapid! Îți bați joc de mine? Ești în școală! Doamnă, ați terminat? Cred că da! Vreți un fursec? Tu înțelegi? Ce delicios! Fursecul ăsta e foarte Mulțumesc, bun! doamnă directoare! Lasă-o, Așa fac! Baltă. Bună treabă, telecomandă magică! Nu o să se întâmple asta! Cu încetinitorul, vină cu mine! Să te punem la o distanță sigură! Chiar
aici. Uite, puțin divertisment pentru tine. Ține bine asta, baftă! Ok, pregătește-te, Mindy. De ce fața lui e așa drăguță? Oh, frate, buzele lui. Ups! Oh, am fluturi în stomac. Scuze, trebuie să plec. A fost aproape. E timpul să revenim la normal din nou. Viteză normală. Ce s-a întâmplat? Ce distractiv. Ciudat. Fursecuri? Mindy a lăsat astea? Arată delicios. Și miros bine. Sunt delicioase. Oricum, oare unde e? Poate e aici? Oh, uite. Hei, Mindy, tu ai făcut astea? Nu eu. Serios? Dar mesajul spune că sunt de la tine. Ei bine. Deci, mulțumesc. Clasă, astăzi avem o lecție despre cum să creșteți semințe în ăsta. Să începem. Da! Hai să lucrăm împreună. Mutăm băncile mai aproape. Ghiveciul vostru, Iată-ne. copii. Astea sunt semințele voastre. Mulțumim, domnișoară. Trebuie să facem o gaură în pământ. Ne asigurăm că e suficient de mare. Punem semințele înăuntru și le acoperim. Bine, hai să le udăm. Punem apă acolo unde sunt îngropate semințele și pe lângă. Aha, acum trebuie să așteptăm câteva luni. Cum să-i atrag atenția? Știu, vrei să vezi copacul? Desigur, dar cum? Mă ocup eu. Telecomanda magică trece la treabă din nou. Să dăm pe repede înainte. Ce se petrece? Ce? Semințele în ghiveci. Da? Ce mai? Un copac! Wow! Yay! Are lămâi! O lămâie adevărată! Ce? Incredibil! Wow, bună treabă, Tom! 10 plus! Oh! Am reușit! Cum ați făcut asta? Tata e fermier! Oh, bună treabă! Mulțumim, domnișoară! Ce e tatăl tău? Vino aici! Ce? Am ceva să-ți arăt! O telecomandă? Vino mai aproape! Le vezi? Mai multă Mustață, da, multă barbă! Ce e cu el? Ești aici! Vezi? Acum sunt înghețate! Putem să le facem acasă! Am înțeles! Ce cool! Să-ți mutăm puțin mâna aici. Asta e cea mai tare parte! Da! Arăți chiar drăguț cu mustață! Gata! Stai! Ce este? Hai să facem farse mai multor idee. persoane! Bună ziua, doamnă directoare! Nu uita de cap! Aha, și picioarele! Cred că e gata! Am o idee! O să fie ca o avalanșă! Vino repede! În spatele copacului! Ok! Ok! Fă! Și pornește! Mă scălește poza, nu fața mea! Și nu poza! De ce? Ce se petrece aici? Ce e mizeria asta? Poza mea e distrusă! Inacceptabil! Pedeapsa! Ce răsfățate! Și asta e pentru tine! Și-au învățat lecția? Iubesc telecomanda asta! Ce farsoare! O farsă din răzbunare o să te învețe minte! Pot oricând să-i cer lui tati! Ne mai vedem! Nu mai vedem perle! Mindy! Te-am prins! Telecomanda! Oh, nu! S-a stricat! Ești ok? Nu! Trebuie să repar! Ok, hai să încercăm! Poate bateriile! La gunoi! Penseta! Hai să scoatem mizeria! Ieșiți de aici, păienjenuților! Nu aveți ce căuta aici! Scârbos! Iac! Avem baterii noi! Să sperăm că-ți revii repede, micuțo! Intră acolo, haide! Acum firele! 2 roșii? Nu, unul albastru și unul roșu. Grozav!
Ne asigurăm că sunt strânse bine și fixate. Hai să testăm. Gata? Trebuie să punem un plasture pe zgârietură. Rana ta e acoperită acum. Încă unul și gata. Aici erai, Mindy, vasele, acum. Da, mami. Bine. A fost o petrecere aici? Nicio grijă. Am o telecomandă mică și magică. Nu se mai termină. Iac. Iac. E lipicios. Am nevoie de ajutor. De ce nu funcționează? Cine-o fi? Bună, sunt pentru tine. Ce drăguțe sunt. Mersi. Vrei să intri? Poate? Da, sigur. Ai venit chiar la timp. Intră. Ce lucruri fac pentru o fată. Ești ok? Da. Bine. Ce drăguț. Sunt gata pentru ziua de luni. Tom. Bună, Tom. Mindy. Iarăși ea? Mereu îmi strică șansele cu Tom. Dar o să fie al meu. O să fie. Mindy. O să regreți asta, Mindy. Trebuie să aluneci de aici, rapid. Mersi Nu-ți face pentru griji. tot. Vii? Vin. Puțin mai târziu. Oh, nu! Așteaptă! Mindy! Arată ca o moară de vânt. Mindy, ești ok? Oh, Doamne, a leșinat. Mereu a fost lângă mine. Râdem împreună. Totul vine atât de natural. Cred că nu mai am nevoie de telecomandă. Ești ok? Ameul meu. Hei, trezește-te! Trezește-te! Mindy, ești bine? Mi-am făcut griji pentru tine. Tom, cred că nu mai am nevoie de asta. Ești sigură? Ai dreptate, arunc-o. Hai să luăm ceva de mâncare. Nu e nimeni aici. O să iau telecomanda asta. Oh, wow! Ce e așa special la telecomanda asta oricum? Stai puțin. De asta Mindy a obținut și a făcut tot ce a vrut. Oh, Mindy! Acum e rândul meu să obțin ce vreau. Cunosc sunetul ăla? Oh, nu! Îți știu secretul. E timpul pentru răzbunare. Adăpostește-te! Ia de aici. De ce nu funcționează? Ce e în regulă cu tine? Spatele meu. Ce fel de telecomandă e asta? Ce se petrece? Hai să plecăm de aici. Poate asta poate întoarce timpul. Wow! Bună, frumoasă! Uită-te pe unde mergi! Ce-a fost asta? Unde suntem? Wow! Ce frumos! Suntem în spațiu! Unde e spațiul ăsta? Hai să ne verificăm telefoanele! Fără semnal! Ce? Nu se poate așa ceva! Stai, dar tu ai un telefon vechi. Să vedem. Oh, nu! Suntem blocate! Ce facem? Ce e zgomotul ăla? Oameni! Liniștește-te! Opriți-vă! Trebuie să vă trimit! Medi, uite! Haide! Dați-vă la o parte! La o parte! Hei! Nu! Așteptați! Repede, până nu ne găsește! Astrofizică idiotă! Hei! Trebuie să vă trimit înapoi! Ok, hai să găsim caietul pentru lecție. Nu e asta? Nu? De ce îmi pune mama atât de mult aur în rucsac? Oh, bună! Wow! Vreau ăștia. Nu am mai văzut așa ceva până De acum! fapt, îmi place aici. Oh, uite-mi pixul cu diamant. Ultimul meu pix. Sper că funcționezi. Haide, te rog să scrii. Poate ar trebui să încerc tehnica suflatului. Bine, să începem. Ce n-ai? Drăguți dinți. Ai un pix? Stai să văd. Ele?
Astăzi vom da un test. Oh, nu! Nu mă pricep deloc la asta! Ce să fac? Oh, știu! Soluția oricărei probleme! Hei, poți să mă ajuți? Bine, dă-mi aia și iată. Sunt așa isteață! Și eu am nevoie de răspunsuri. Nu pot să-i plătesc. Ce să fac? Aha! Unde e căpiuța pentru ora asta? Asta? Da, să începem. Nu te super dacă împrumut una, nu-i așa? Wow! Ce convenabil! Acum hai să... Casa? Oh, Timpul nu! a expirat. Dați-mi testele. Nici măcar nu am terminat. Trebuie să scap de aici. Baie! Ce e aia? Ce? Poate pot să... scuze! Hei, baia asta nu e pentru tine. Poate asta? Un robot? Nici asta nu e pentru mine. Iarăși? Nici asta nu e. Nu contează.